Da, ziua 2 la cafeluță. E frumos, cum e în Germania, vremea, că așa ne place nouă. Am venit la băieții ăștia de la Ring Freaks, pentru că sunt în partea cealaltă, sunt Ring Toys. Aici sunt Ring Freaks, salut. Custom Race Tech, peste tot pe unde te uiți. Skoda City Go. Peste tot pe unde te uiți sunt servisuri, companii care închiriază mașini, care închiriază camere de cazare, mașini, și peste tot sunt semislicuri. Peste tot. Deci peste tot pe unde mă uit, văd câte o mașină, semislicuri, E36, E46, totul e BMW și Porsche. Totul. Așa că am zis că astăzi mergem cu Tesla. Da. Hai să mergem. Ne-am dus la o benzinărie, benzinăria, exact cum e benzinăria de la Vorter, doar că, da, din punctul meu de vedere, aici e mult mai bine organizat. De ce? Există o chebăbărie fix lângă benzinărie, au parcare oamenii aici, super parcare, adică foarte mare, și o să vedeți că și-au și mărit parcarea în spate, pe o zonă de iarbă, unde să vină mai multe mașini să se strângă aici. Să vii să stai aici nu te costă absolut nimic, dar dacă intri în magazin fără 150 de euro, nu poți să ieși de acolo, că sunt atât de multe suveniruri și atât de multe lucruri mișto. Nu merită menționat, erau mini. Sunt atât de multe lucruri mișto încât n-ai cum să pleci cu mâna goală. Mergem, ne plimbăm pe aici să vedem ce mașini au adus băieții. Și tot de benzinăria asta vreau să vă spun că este benzinăria de lângă circuit, unde se strânge lumea ca la Vorter, să mai face o plecare, un rătătă, un tătătă, dar cuminți, foarte cuminți băieții, foarte cuminți, toți foarte bine organizați, mașinile foarte orientate către performanță, spre deosebire de Vorter Z, unde aveam foarte mult styling și mai puțină performanță, aici totul este orientat către performanță și mașina arată superb, o să vedeți și în cadrele de astăzi, dacă apucăm să mergem și la circuit, dacă se ridică ceața, e perfect că ne dăm și cu Tesla și mai filmăm și mașini acolo, dacă nu, rămânem la parcare. Ce, ai vreo întrebare? Da, îți întrebe lumea în comentarii cât e litru de benzină aici. Cât e litru de benzină aici? Wow! Wow! Gazul e 9,50. 1,9, 1,8, 1,7 cel mai ieftin și 2,03 dieselul. Deci 1,91 să zicem că merg băieții ăștia cu Super Plus. Și dacă vă vine să credeți, prin spatele meu trece un Ford Scorpio. Incredibil. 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 Poate printre cele mai urâte mașini ale secolului. Da, hai să vedem ce au adus băieții aici în parcare. Păi aici avem un Porsche, bineînțeles, cum sunt pe toate drumurile de aici, GT4 de la noi. GT4 doar. Da? GT4 doar. Viitoarea mașină a lui Dragoș. Cu care o să ne plimbăm și noi aici la Ring peste vreo 3-4 ani. Preferabil galben sau roșu, dacă se poate. Eu aș prefera galben, dacă se poate. Da, dacă se poate. Vreau să vorbesc de strapul ăla, de strapul de recuperare cuiul de pe circuit sau cuiul, dar hai să mergem puțin în spate că nu l-a remontat. E foarte tare că oamenii ăștia nu vin niciodată cu ele desfăcute aici la circuit. Nu o să-i vezi niciodată așa. Asta este un strap special care vine cu arici, dar în general am văzut că le plin cu elastic. Și îmi place că toată lumea respectă regula asta. Hai să vedem ce mașini mai găsim. Vedem M2-uri. La M2-uri și la BMW v-am spus care e regula aici la Nürburgring. Îți dau ceva, 10-20 de mii de euro pe an ca să mergi cu ele, să te dai pe circuit, le faci reclamă. Ca să nu ții Porsche. Ca să nu ții Porsche. Că Porsche-le e gratis, nu-ți dă nimic. Deci te duci și zici, vreau și un GT3. Bine, așteptați 3 luni. Bine, ce culoare? Verde, ok.
Și M2-urile și BMW-urile 10.000, 15.000, depinde ce. E36 e vreo 25.000 pe an, că e greu să mergi cu el, n-are sisteme, n-ai aer, da. E complicat. Dar hai să vedem ce mai au, că mai există și câteva mașini așa. Uite, de exemplu, aici avem un Seat Cupra Break, care are semislicuri. Adică, repet, pe lângă hainele cu Nürburgring pe tine, trebuie să ai și semislicuri la mașină. Ne te râde lumea. Aici. Ne râde lumea. Hai doar la roți. Doar la roți. Te uiți primul lucru, te uiți la învelope. Deci te uiți la dacă ai semislic, știi clar că omul merge pe circuit și pe aia te uiți. Are frâne, are suspensie, are roll cage, are scaune, are... Că asta vorbeam aseară și ziceam, am avut experiența cu M4 Competition la Iași și m-am dus până la Iași cu scaunele greșite, alea scoică și mă durea spatele la un moment dat, înțelegi? Iar aici pe circuit am intrat cu M2-ul lui Dragoș fără scaune scoică și iarăși am simțit problema lipsei lor, pentru că nu mai știam cum să mă țin de cotieră, de... adică, știi? Au și ele rostul lor. Dacă ții o mașină pentru circuit, ia-ți-o, frate, cu scoici, că n-ai. Adică mâinile tale obosesc pentru că tu n-ai scoici într-un tur, înțelegi? Adică e clar că te ajută mult susținerea laterală a scaunului și centura și așa, decât fotoliul ăla care te mai ții tu de volan ca să nu pleci prin mașină. E un ceacea aici. Așa. Deci am trăit pe pielea mea și am văzut avantajele și dezavantajele scaunelor de genul. Ne uităm la anvelope. Seat Cupra semislicuri, Seat semislicuri, Porsche n-are nevoie, vine cu mijlin. Dar hai să vedem că avem și un GTR. Că plec. Foarte multe mașini de Anglia. Foarte multe mașini de Anglia. Adică nu sunt nemți care au venit și au luat mașini de Anglia astea de anul. Nu, sunt, bă, ce să zic, este meca mașinilor care fac performanță pe circuit. Deci dacă sunteți pasionați de mers pe circuit, de track day, de performanță, de mașini, de modificări de performanță, n-ai cum să nu vii aici. Chiar dacă, eu știu, poate nu vrei să experimentezi pilotajul în sine, dar poate vrei să înveți lucruri, vă garantez eu că aici e locul. E plin de garaje, de servicii, de companii care fac lucrurile astea. Și ca să nu mai zic de mașini din toate țările. Toate țările. Spania, Polonia, Anglia, Irlanda, Norvegia, Finlanda. Full. Full, full, full. Hai să vedem. Deci, ce că avem un... Un Skyliner 33. Da. E o firmă în Olanda care se ocupă numai de mașini japoneze. Au pagine de Facebook foarte ok și anunță ce loturile vin. Vezi că în 3 săptămâni vin astea. Mașinile știi cum se numește? Măcar să zicem nouă. Da, e pe suportul de număr la ăștia. Deci aici am avut ocazia să văd niște chestii tot în parcarea asta de la respectivii, de n-am știut că există, dar e japonez. Ce cum are? All season. Păi da, mă, dar plouă afară. Plouă. A venit în iarnă, asta înseamnă. Azeurile alea de iarnă. Deci? Deci dacă ți-ai luat un Renault să ți-l faci așa, nu? Nu. Da, a dat și el 1000 pe schimbător. Aș lua alt roll cage. Eu aș trece prin bord roll cage. Ai trece prin bord roll cage, nu? Da. Da. Dacă tot o duci aici, mă, să urci și în ea, știu. Da, da. Faci yoga la fiecare urcare. Ce mașini, ce mașini aici. Of, da, hai să mai vedem. Hai. Mergem în parcarea de pământ? Da, mergem în prelungirea parcă. Uite și un mini, incredibil. Tot cu semnificuri. Da, mă, da, nu știu, oamenii, nu știu. Sunt ultra alt nivel, nu știu. Alt nivel. Total Car Tuning, Toyota. Uite, a venit și băiatul ăsta cu Porsche. Bum! Care din ei? Care din ei? Ți-am zis, astea-s gratis. Adică, așa stai seama că aici oamenii au bani. N-au nevoie de bani de la o companie auto ca să meargă cu mașina. Tipă, merg pe gratis. Da. Stai un pic, am aici o intersecție. Am ajuns la parcarea circuitului. Ora este 12 și un sfert
circuitul încă este închis, dar s-a deschis parcarea, deci toate mașinile care vor să dea sunt aici, așteaptă vești despre circuit. Momentan e galben, nu roșu, deci șansele ar fi să intre la un moment dat. Mai vedem ce mai au băieții ăștia pe aici, pe lângă Porsche și BMW. Deci pe lângă astea mai găsim o Honda, un Polo. Polo, un Renault și niște Mercedes. Hai să vedem Mercedes. Păi picură, mergem un pic așa pe aici, pe la adăpost undeva, ne băgăm undeva la adăpost. Bă, și câte vreau să facem asta? Băi, am făcut. Nu ne-am dat cu Tesla, că aia poate ne dă mâine, nu? Poate ne dă mâine dacă fi vremea mai bună și acum... Doar ne uităm la mașină. Uitam că e un Range Rover aici cu troliu. Adică, ce ai venit cu troliu în Nürburgring? O să fie mai greu un pic să fie aerodinamic. Da, să ținea fața, n-avea apăsare pe față, da. Da, și mai mergem pe aici, mai dăm o tură pe la parcări, pe la locuri, pe la unde se mai strânge lumea. Vedem ce mai putem să facem pe o zi ploioasă și ne întoarcem după amiază la băieți. Poate se deschide. Poate. Hai să vedem. Am mai dat o tură pe la oamenii care mă închiriază mașini și cum Dragoș spune, băieții ăștia de la Nürblife erau cei mai ieftini pe vremuri. Nu știm acum, dar vă afișăm și prețurile ca să vedeți cum stau lucrurile și ce condiții sunt de închiriere. În spatele meu aveți mașinile pe care oamenii le pun la dispoziție să le puteți conduce. Ei mai au și alte mașini, cum ar fi Porsche sau M5 sau M3, dar la cele mașini este doar experiența de copilot. Deci te plimbă ei pentru ceva 250-300 de euro. Aceste mașini pot fi închiriate. Sunt mașinile normale cu suspensie KV, jante ușurate, anvelope semi-slick, scaune sport și centuri. Asta au ele în plus față de mașinile de stradă. Ce am făcut? Bă, nu cred că au sus. Îl întrebăm. Așa, tot aici am pus întrebarea de ce nu se închiriază Porsche 911 sau de ce nu fac și ei cu mașini mai scumpe business-ul ăsta și omul ne-a răspuns foarte ușor, pentru că se lovesc aceste mașini și pentru că costă foarte mult. Adică, în primul și în primul rând, când vrei să-ți închiriezi un Porsche 911, poate mergem la colegii de la RSR să îi vedem cum arată. Dar băiatul ne spune că trebuie un depozit de minim 50.000 de 15.000? 15.000 depozit și dacă okay. O faci daună... Plătești 150.000. Dar astea sunt alte lucruri, deci cât s-o închiriți mai bine o cumperi. Merge? Sau de la chestia aia funcționă. Au venit băieții, s-au întâlnit. Așa e parcarea circuitului, una dintre cele multele parcări ale circuitului. Am venit aici, mai dăm și noi o tură la magazine, chiar dacă nu mai avem bani de cheltuit, dar ne uităm, că uitatul e gratis și vă arătăm și mașinile din parcare. Bonus. Eu te văd două Porsche-uri gratis. Nu două, patru. Ți-am zis ca cinci, scuză-mă, că astea repet. Vrei să luăm una? Să mergem cu ea pe gratis? Sau vrei să luăm un BMW? Rent Race Car, astăzi de închiriat? Nu știu, dar sunt fel convins că dacă luăm BMW, ne întoarcem cu bani acasă. Nu te duci. Aici să mă uit. Să luăm un Porsche, mă, gratis, mă? Sau să luăm bani de la BMW? Și mă enervează care e toată lumea, mă. Bă, asta zic. Nu e cum. Bine, hai, ia tu BMW-ul ăla și... Ia sau BMW-ul. Mercedes, că na. A, Mercedes, nu prea am văzut. Am văzut AMG-ul ăla azi. A, uite și aici, tot AMG. Uite, da. Mă, M5-ul e prea mare, nu am. Nu-i de tine, da? Dacă aveau break, nu am. Break, da. Crabs on fire. Ar fi fun, Nürburgring? Ba, nu, bă, ba, ce e tare. Ce e cel mai tare că e fata la foran, ești nebun. Ce are? Roll cage. Ce are? Nu e prima, sunt toni. N-are nimic. N-are absolut nimic. Asta mi se pare tare. Sunt fete aici care se dau pe ring. Tare. Adică nu așa oricum. Ia uite-l pe Dragoș. Dragoș!
hai domnule că ții Cayman. Nu ții M5 Break, ții Cayman, am stabilit. Am stabilit. Lasă M5-urile în pace. Da. Ai setările care trebuie. Ce aici, gară? Nu știu, dar e wow și e bine că nu mai am bani de cheltuială. Hai. E... Nu, aici. Filmăm cu pre noi. La brandul tu trebuie să dai bani. Să dau bani eu, păi, ca să merg cu el. Gratis. Ah, nu, nu. Nu dai bani cu asta? Mai e și murdar. Avem bilet? Nu. Ne cere bilet. Da, am glumit, am glumit. Bine, vreau să mergem aici. Da, pe noi le-am zis că avem geacă, avem... Să fim mai încoace, nu? Ha? Să fim cu șerele. Acum, băi, fune-mă și nu-mi rost de niște bilete. Frumos, domne, frumos. Ce să mai zic? Ce să mai zic? O fabrică de bani aveți, de vânzare? Vreau să o cumpăr. Ce-i aici? Da! Să vedem interiorul.